numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru, care ne ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă două greșalele noastre, precum și tu iertă greșiților noștri. Și tu ne duci pe doi într-o cale de ispit, ce ne izbăfește de cel viclean. Doamne, cum să-ți mulțumesc eu, Doamne, mai mult, Doamne? Cum, Doamne, să-ți mulțumesc, Doamne, pentru tot ce-ai făcut în viața mea, Doamne? Doamne, Doamne, îți mulțumesc, Doamne, că trăzei mătușul la ușa inimii mele, Doamne. Într-o zi, Doamne, vreau să te aflu și eu pe tine, Doamne. Într-o zi, Doamne, n-am mai umblat cu lumea, Doamne. N-am mai umblat, Doamne, contra Ta, Doamne. Și într-o zi, Doamne, am pus la inima mea cuvântul Tău, Doamne. Am deschis, Doamne, porțile sufletului meu și pentru aceea îți mulțumesc, Doamne. Doamne, de atât de mult timp, Doamne. De atât de mult timp, Doamne. Atât de mult timp, Doamne, parcă n-am mai fost, Doamne, așa cum ai vrut Tu să fiu, Doamne. Am mers ba stânga, ba dreapta, ba cum s-a spus, Doamne, aici rugăciune, Doamne. Ba mai stăteam, Doamne, ba mai mergeam, ba mergeam înapoi, ba mă dădeam în lături, Doamne. Doamne, îți mulțumesc, Doamne, pentru tot ce ai făcut în viața mea, Doamne, pentru familia pe care o am, Doamne, pentru că sunt lucrarea Ta, Doamne, îți mulțumesc, Doamne. Stau, Doamne, și mă gătesc, Doamne, că nu era loc mai bun și mai frumos, Doamne, decât a fi aici, Doamne, decât a fi în mijlocul Tău, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru tot, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că, Doamne, ai strâns un număr atât de mare, Doamne, de tineri, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că m-ai făcut, Doamne, să fiu în această lucrare, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că Tu nu mă lași, Doamne, niciodată, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că ești mereu alături de mine. Și te rog, Doamne, de acum începe un nou drum, de acum începe o nouă etapă, Doamne. Cu lacrimi vii și spun, Doamne, te rog să fii alături de mine. Eu nu știu ce va urma, Doamne, nu știu, Doamne, încotro vrei Tu, Doamne, să mă duci, Doamne. Dar te rog, Doamne, să rămâi alături de mine, Doamne. Te rog, Doamne, fă-mă, Doamne, să stau alături de Tine, Doamne. Chiar și atunci când îți sunt potrivnic, Doamne. Chiar și atunci, Doamne, când nu-i ascult părinții mei, Doamne. Te rog, Doamne, te rog să rămâi, Doamne. Tu știi, Doamne, cel mai bine, Doamne, cum trebuie să fac, Doamne. Și prin ce trebuie să trec, Doamne, pentru Tine, Doamne. Maicuță Sfântă, îți mulțumesc, îți mulțumesc că mi-a ascultat de atâtea ori rugăciunile, de atâtea ori n-am știut ce să spun, de atâtea ori l-am supărat și l-am făcut să se gereze iară și iară, iar am bătut piroane, fiul de tău, de atâtea ori. Dar îți mulțumesc că în tine am găsit o alinare, de atâtea ori, îți mulțumesc și te rog, te rog, Doamne, rămâi, Doamne, acum, pe mai departe, Doamne. Rămâi Tu mai departe în casa sufletului meu, Doamne. Și te rog, Doamne, aș să te primesc, Doamne, de toată inima mea, Doamne. Te rog, Doamne, te rog, te rog și te implor, Doamne. Vino Tu, Doamne, în casa sufletului meu, Doamne. Căci fără de Tine nu pot să fac nimic, Doamne. Amin. Amin. Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amin. Slavă Ție, Doamne.